Bună ziua, dragilor, și bine v-am regăsit în această etalare. Vom vedea care sunt gândurile persoanei voastre de interes față de voi. Țineți cont că această etalare va fi totuși o etalare colectivă, așadar nu se poate potrivi cu toată lumea. Am să vă rog să luați doar ceea ce rezonează cu voi și să lăsați ceea ce nu rezonează. Este posibil ca unii dintre voi să rezoneze cu toată etalarea, alții dintre voi să rezoneze pe părți. Asta rămâne la discernământul vostru. Țineți cont că dacă doriți o etalare personală, găsiți în descrierea acestui videoclip numărul meu de WhatsApp, unde mă puteți contacta, sau site-ul de pe care puteți achiziționa etalări sau sesiuni de vindecare prin Theta sau meditații ghidate, reconectarea cu ancestorii și multe alte servicii sau chiar prompturi de GPT pentru cei care vreți să integrați mai mult AI-ul în viața voastră și doriți să vă analizați conexiunile, relațiile, situațiile cu care vă confruntați prin prisma AI-ului, într-un mod pe care l-am folosit și eu și l-am oferit și celor dragi și a fost pentru ei foarte, foarte util și pentru mine și acum fiecare depinde ce dorește. Hai să vedem care este energia voastră. Energia voastră este 3 de săbi, ceea ce mie mi se indică foarte clar că voi încă aveți o suferință pe care o țineți în voi. Este ca și cum nu este vorba doar de un anumit eveniment, ci este o acumulare de conștientizări, realizări în legătură cu persoana voastră, cu viața voastră, cu felul în care voi v-ați lăsat pe voi pentru a face bine celor dragi și felul în care oamenii nu sunt acolo pentru voi când voi aveți nevoie. Este ca și cum, nu neapărat că ați avea nevoie ca ei să facă exact aceleași lucruri sau să vină cu aceeași intensitate cu care ați venit voi către ele, dar este ca și cum aceste persoane nu vin deloc către voi. Și pe voi acest lucru vă doare, vă dezamăgește și simțiți că efectiv vă consumă. Care este energia persoanei voastre față de voi? Temperanța. Aveți de-a face cu o persoană care, dacă nu aveți deja o familie, să știți că se vizualizează într-un viitor având o familie cu voi, dar este ca și cum această persoană este foarte calmă, liniștită, caldă, dar nu cred că realizează suferința sau nevoile voastre reale. Este ca și cum persoana asta cu care voi aveți de-a face este mulțumită că voi sunteți tăcuți, că voi sunteți liniștiți, că voi nu spuneți ceea ce vă doare, ceea ce vă deranjează. Și este ca și cum această persoană se mulțumește să creadă doar ceea ce vede la suprafață. Este, pe de o parte, ca un copil mic. Dacă părinții nu se ceartă, înseamnă că totul este bine. Și energia voastră arată suferință, dezamăgire, lucrurile nu sunt ok. Deci este ca și cum aceste două personaje nu au de-a face unul cu celălalt sau poate să fie pentru unii dintre voi, cei care sunteți într-o situație de trio, că această persoană voastră poate să fie să-și vadă de viața de zi cu zi, să se mulțumească cu tot ceea ce este, hai să zicem, la nivel superficial, cu felul în care își duce ziua, felul în care interacționează cu familia și așa mai departe. Pe când de partea voastră se simte foarte multă suferință și foarte multă dezamăgire. Dar, atenție, da, acea interpretare este doar pentru cei care se știu într-o situație de trio sau care sunt separați și știu că acest partener este într-adevăr cu altcineva. Care este situația dintre voi și persoana de interes? 8 de pentagrame, 10 de bâte și luna. Pentru unii dintre voi este posibil ca voi să încă să mai aveți câteva lucruri de împărțit cu această persoană. Pot să fie aspecte organizatorice legate de muncă, poate să fie vorba de un partaj sau de anumite lucruri care au rămas încă cumva nedefinite între voi. Și nu cred că este neapărat o grabă de nicio parte pentru a se clarifica aceste lucruri, pentru că ceea ce se simte este că, dacă ar fi să clarificați și să terminați și cu acele lucruri, ați simți că voi nu mai aveți ce
să împărțiți și cumva încă și voi mai vreți să rămâneți agățați de această persoană, dar și această persoană față de voi, chiar dacă nu vă dă anumite semne, chiar dacă nu știți exact unde vă aflați, unde vă situați cu această persoană, de ce această persoană nu răspunde în modul în care voi ați răspuns până acum la această conexiune și de ce nu pare că vine cu vreo inițiativă proprie. Pentru că problemele inițiativei și problemele de a se implica la aceeași intensitate pe care ați făcut-o voi până acum, cred că sunt niște teme care s-au tot repetat în conexiunea voastră și acestea pot să fie inclusiv motivul separării. Însă se vede ca și cum nici nu vreți să nici nu vreți să vă rupeți de tot. Deci este ca și cum situația asta stă pe muchie de cuțit. Voi deja sunteți în mare parte separați, dar este o mică legătură care vă ține cumva în comunicare, în contact, în ceva și doar acea chestie vă mai ține. Dar cumva niciunul dintre voi nu sunteți 100% pregătiți să renunțați la posibilitatea ca în viitor să existe totuși o reconciliere. Indiferent că această persoană voastră are pe altcineva acum sau nu, este ca și cum și această persoană se mai agață de voi pentru că știe că intensitatea, atenția, afecțiunea pe care voi ați oferit-o nu mai găsește în altă parte și deși îi place să se mulțumească cu lucrurile superficiale, își dă seama că în cele din urmă s-ar putea să nu fie destul. Care sunt gândurile persoanei voastre de interes față de voi? Cinci de cupe. Regrete. Regrete pentru că știe că ceea ce ați oferit voi în această conexiune nu se mai găsește în altă parte. Există, da, există posibilitatea de a mai avea ceva, dar este ca și cum nu se compară. Este ca și cum dacă renunță definitiv la voi, această persoană știe foarte bine că nu vă mai găsi pe nimeni ca voi. Deci implicarea voastră, intensitatea voastră sunt recunoscute, dar această persoană nu se motivează cât să vină și să ofere, da, reciproc această intensitate și această implicare, această afecțiune, această iubire. Vă vede ca fiind persoane foarte puternice, în special dacă sunteți femei și în special dacă sunteți berbecleu săgetător sau aveți un ascendent în aceste zodii. Dar aș vrea să vă transmit că această persoană vă vede persoane foarte puternice, independente, persoane care nu au nevoie de alții, care întotdeauna se ridică din propria cenușă, care reușesc să fie întotdeauna foarte carismatice, care au foarte multă energie, care mereu au timp pentru toți și toate, care mereu știu să aibă un zâmbet pe buze, care întotdeauna știu să lase o impresie plăcută tuturor oamenilor, chiar și acelora care sunt mai dificili. Și această persoană vă vede ca și partenerul ideal, cu îndrăgostit și știe că ar fi fost vorba de o decizie, ar fi trebuit să ia o decizie, ar fi trebuit să facă lucrurile separat. Numai aici, la cum îmi pare, este mai degrabă nu că persoana nu are neapărat intenția propriu-zisă de a încerca. Este ca și cum această persoană nu se crede suficient de bună pentru voi. Pe voi vă pune pe un piedestal, vă admiră, vă apreciază, dar în egală măsură problema este că această persoană recunoaște că nu are experiențele voastre, nu are tăria voastră, nu are puterea voastră și este ca și cum, dar dacă încerc și dezamăgesc, nu mai bine nu mai fac nimic și măcar știu că n-am făcut nimic și cumva această persoană se prinde în niște gânduri în care doar ajunge să se saboteze și nu ajunge să facă ceva real pentru această conexiune și este destul de trist să fii într-o astfel de conexiune și într-o astfel de poziție, pentru că este ca și cum, indiferent de ce ați face voi, indiferent de ce ați încerca voi, nu este ca și cum ceva va lumina sau motiva persoana asta voastră să vină cu pași concreți către voi și să ofere exact ceea ce ați oferit voi, pentru că este până la urmă alegerea sa personală și până la urmă trebuie să-și asume niște lucruri. Voi puteți încerca, puteți să vă extindeți, puteți să vă obosiți și puteți să trageți în continuare de această persoană, dar vă va fi din ce în ce mai greu. Frustrările se vor acumula și voi veți ajunge să aveți din ce în ce mai multe resentimente și energie scăzută din cauza acestor lucruri. De asta să încercați tot voi să vă extindeți, să încercați tot voi să faceți să fie bine, nu este neapărat răspunsul
vostru este pur și simplu acceptarea tot ceea ce este, a lăsa persoana aceasta să trăiască conexiunile pe care le alege, de a fi ok cu tot ceea ce se întâmplă, chiar dacă doare, chiar dacă dezamăgește, chiar dacă situația se poate simți destul de negativ pentru voi, dar în aceeași măsură nu puteți forța această persoană să crească, să se dezvolte, să înțeleagă ceea ce refuză vehement să înțeleagă. Și dacă preferă să se saboteze, trebuie lăsată în autosabotare. Vreau să văd totuși dacă această persoană va căpăta vreodată curajul de a se întoarce la voi. Pentru că aici este decizia sa de a nu crește. Momentan. Cu de săbii, soarele. Și cavaler de rege de pentagrame, scuze. Această persoană, da, se va întoarce la voi, fără dar și fără poate. Și cred că în sinea voastră deja știți chestia asta, dar nu vreți să treceți prin perioada de separare. Singura problemă este că dacă voi nu treceți prin perioada de separare, această persoană nu are când să fie lovită de viață. De ce? Pentru că la baza pachetului avem turnul. Păi ce se întâmplă când avem turnul? Viața apare și ne lovește de toate lucrurile pe care le-am amânat, toate lucrurile pe care nu le-am luat în serios și toate încep să ne afecteze din ce în ce mai mult. Și când ne afectează și nu, pentru o perioadă nu mai știm de noi, dar ulterior lucrurile se așează, trecem peste tot ceea ce s-a întâmplat și începem să realizăm de unde am greșit, de ce lucrurile s-au întâmplat în felul în care s-au întâmplat. Și chiar dacă voi vreți să încercați să protejați cumva această persoană de viață, nu puteți să o faceți, pentru că această persoană, dacă voi o protejați prea mult, vă răniți pe voi și asta nu este o soluție. Trebuie să o lăsați să se confrunte cu propriile consecințe, trebuie să o lăsați să își dea seama, ok, am gafat-o, trebuie să mă maturizez, trebuie să mă întorc și trebuie să îmi asum ceea ce nu am vrut să-mi asum înainte. Și da, e greu, nu e frumos, nu e ușor, nu e drăguț, dar este singura posibilitate ca această persoană să se maturizeze și să ajungă la nivelul la care voi aveți nevoie de ea. Dar asta nu înseamnă că voi trebuie să așteptați această persoană pe tot acest timp, pentru că până la urmă procesul fiecăruia este individual și nu putem ști dacă acestei persoane o să ia o lună, 2 sau poate să ia 5 ani. Poate să fie validă oricare din aceste perioade și atunci noi trebuie să ne gândim, are sens să stăm după această persoană sau pur și simplu ne putem trăi viața și dacă este menit să fie, atunci această persoană ne va întâlni iarăși pe parcurs și atunci noi trebuie să lăsăm totul în voia Universului, în voia divinității și dacă lucrurile sunt menite să se așeze în maniera de a vă întâlni iar cu această persoană, atunci aveți încredere să faceți asta, aveți încredere să vă trăiți viața și asta e. Bun, Oli. Ok. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și vă mulțumesc că mi-ați fost alături. La revedere!